Primarul Gabriel Boriga a asistat la turnarea ultimului strat de asfalt pe Calea Domnească. După mai multe contestații, lucrările importante pentru infrastructura rutieră din Târgoviște au început anul acesta. Drumarii lucrează la foc automat și s-a ajuns deja la turnarea ultimului strat de asfalt. Pentru prima dată se folosește și un repartitor, care oferă asfaltului o densitate foarte bună, ceea ce va face ca drumul să fie într-o stare bună pentru următorii 8 ani. Iată, acum încep să se vadă și rezultatele finale ale unei lucrări care pentru mine trebuie să fie un etalon de cum trebuie să se lucreze în Târgoviște și cum de altfel se și lucrează. Până la sfârșitul acestei săptămâni, lucrările se vor finaliza pe tronsonul Haltatei și Piața Bărăției, iar de săptămâna viitoare drumarii vor fi prezenți pe tronsonul Poarta București, Ienechița Văcărescu. Vedeți și utilajele care sunt performante pentru prima dată. Se asfaltează cu un repartitor care are o anvergură de 6 metri. Asta înseamnă o calitate a asfaltului, o densitate a asfaltului care îi va permite o rată de viață mult mai îndelungată și care va ajuta la creșterea garanției acestei lucrări. O lucrare care oricum are o garanție de 5 ani, dar pe care vă pot spune în urma vizitelor repetate pe care le-am făcut 7-8 ani de zile, nu va avea ce să se întâmple aici.